să o scot de aici pentru că am emoții mari, pe jur. Bună seara, București! Nu știu de ce m-a chemat, eu n-am voce, dar am suflet. Și am să cânt cu sufletul în seara asta. Și mă aștept să o faceți și voi. Am să vă povestesc așa pe scurt. Pe 21 decembrie 1989 a sunat la mine la Focșani mătușa mea, Anișoara. Dă drumul la televizor, repede, era 11. Și a închis. Dau drumul la televizor, îl văd pe Caramitru, pe Mircea Dinescu, Sergiu Nicolaescu. Am învins! Mișto, teatru, la ora asta. Știam că programul e seara, știți cu toții, la ora 20. După care cineva strigă: Jos Ceaușescu, moarte tiranului! Am leșinat. Dar zic, ăștia nu sunt sănătoși la care. În fine, m-am prins despre ce e vorba și am început să țip ca disperatul. A murit Ceaușescu, libertate! Aveam 18 ani, mă bucuram. Tocmai m-au toți milițienii cu pânza de bonfire în Giurgiu, că eram rocker. Mama săraca striga: băi nebunule, nu mai țipa că ne arestează ăștia. Deja era libertate. Am plecat la București, am făcut culcaturi printre gloanțe, m-am bucurat și am trăit acel moment. Atunci n-am realizat ce urmează să mi se întâmple. După care am dat seama că în sfârșit am ieșit din cenușiul ăla nenorocit al comunismului. Peste 17 zile, toate radiourile și toate televiziunile și toată presa o să vorbească despre eroii de la Revoluție. Hai să furăm noi startul în seara asta, ok? Vreau luminițe, vreau vocile voastre în primul rând, e foarte important. Noți de pas, acolo la
vă gândiți numai la voi și nici nu vă pasă de mama care-și plânge copilul său ucis ce văz de sânge și nici nu vă pasă de cei ce nu mai sunt, de cei ce vă acuză de acolo din urmă. Toată lumea care Doamne, vino Doamne, să vezi ce-a mai rămas din oameni. Tatăl noi și apoi noi. Atenție! Doamne, vino Doamne, să vezi ce-a mai rămas. Doamne, ce frumos! Oameni. Mai facem, da? Dar mai tare, vă rog. Atenție! Și... Doamne, vino Doamne, să vezi ce-a mai rămas din Încă o dată, ultima oară oameni. tare, voi! Numai voi! Și... Doamne, vino Doamne, să vezi ce-a mai rămas din oameni. Doamne, vino Doamne, să vezi ce-a mai rămas din Voi sunteți oameni minunați! Voi sunteți cei care țineți Polpul în viață! Voi și oamenii ăștia minunați de aici pe șer! Polpul în primii 7 ani, să dea Dumnezeu să ne vedem sănătoși și la 17 și la 27 și 37, la mulți ani și sărbători fericite! Mulțumim, Cristi Hrubaru, mulțumim